Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor și slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Continuăm această carte Estera. Deci am început să vorbim de acea experiență care schimba statutul acestei fete care au participat la, să zic așa, la acest concurs, nu am alt cuvinte, dar hai să zic, la acest concurs pentru a fi ales o nouă împărăteasă. Aș vrea să încep chiar vreau să încep mai întâi să citesc din nou Estera 2 și 14. Se ducea seara și a doua zi dimineața trecea în a doua casă femeilor. A doua zi dimineața se ducea seara și în acea seară se întâmpla ceva. Și a doua zi dimineața trecea la o altă casă. De ce? Din cauza ceea ce se întâmpla în acea seară. Acum, bineînțeles, pentru ei se întâmpla ce se întâmplă, să zic, într-un bărbat și o femeie. Dar Biblia este o carte spirituală. Nu trebuie să ne limităm la faptul că chiar probabil modul ăsta de a alege o împărăteasă, cu siguranță pe noi, să zic, în lumea modernă, poate să ne șocheze. Deși am realizat un lucru, împărați de azi sau nu, hai să zic, președinți de azi sau oameni, bărbați de azi, nu sunt mai moral sau mai sfinți decât ce citesc eu aici. Doar că în lumea modernă se știe foarte frumos să se pune machiaj și să se acopere păcatul. Atât. Dar nu suntem... deși când citeam, am zic, e totuși un pic șocant cum a ales el metoda lor de a alege o nouă împărăteasă. Și totuși când studiez societatea noastră, zic, nu avem de ce să fim șocat dacă nu suntem șocat de ce se întâmplă chiar în generația noastră, în societatea noastră. Că e ușor apoi să zice, uite ce făceau eu, erau cam niște barbari sau nu știu cum putem să le numim. Nu. Noi, în generația noastră, oamenii nu sunt mai buni. De fapt, îmi vine să zic, în generația noastră, oamenii s-ar putea să fie mai stricați. În fine, asta a fost o paranteză. Dar ziceam, Biblia este o carte spirituală și ideea este aceasta. Ea trecea la un alt nivel având o experiență unică, o experiență fără precedent. Și anume, deși cunoștea, toată lumea în împărăție știa cine era regele. Toată lumea știa cine e rege. Dar în seara respectivă, ele cunoșteau o parte, un aspect, o dimensiune a regelui care este cunoscut de puțin. De puțin vis-a-vis de toată împărăție. Așa avea mai multe, cum să zic, concubine și așa mai departe. Dar, dacă compar cu toată împărăție, foarte puține persoane cunoșteau regele în acea dimensiune. În acest aspect al intimității lui.
Hai să citesc un text în nu, eram deja în Estera. O altă carte care începe tot cu E, Efeseni, capitolul 5. Și uite ce zice Pavel. Versetul 25. Efeseni 5, 25. Bărbaților, iubiți-vă nevestele, cum a iubit și Hristos biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească după ce a curățit-o prin botezul cu apa prin cuvânt, ca să înfățișeze înaintea lui această biserică slavită, fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta, ci sfântă și fără priană. Tot așa trebuie să-și iubească și bărbați nevestele ca pe trupurile lor. Cine își iubește nevasta, se iubește pe sine însuși, căci nimeni nu și-a urât vreodată trupul lui, ci îl rănește, îl îngrijește cu drag, ca și Hristos biserica. Pentru că noi suntem madulare ale trupului, carne din carnea lui și os din oasele lui. Și cine a zis, aceasta este carne din carne, mă, oase din oasele mele? Adam a spus așa în Geneza, legat de Eva. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de nevasta sa și cei doi vor fi un singur trup. Taina aceasta este mare. Vorbesc despre Hristos și despre biserică. Taina aceasta este mare. Nu o scoți din imaginația mea. Dar Biblia ne spune că relația între un bărbat și o femeie e o umbră a unei relații mult mai înalte, de o altă categorie, relația între biserica și Hristos. Toți creștini știu că Domnul Iisus este rege. Toți creștini știu că Domnul Iisus este mântuitor. Dar nu toți creștini s-au întâlnit cu El. Într-un mod mai intim. Și bineînțeles, când zic mai intim, este o frază, pentru că nu am alte cuvinte, mă refer la... Aici, bineînțeles, nu vorbim, am depășit, am trecut la alt nivel, dar dacă tot vorbim de trece la alt nivel, am trecut, acum să vorbim de relația între bărbați și femei, am trecut la alt nivel, Hristos, biserica. Vei trece la alt nivel când descoperi în Hristos lucrurile care nu le-ai descoperit până atunci. Vei trece la alt nivel când te întâlnești cu Hristos într-un mod în care nu l-ai întâlnit până atunci. Vei trece la alt nivel când cunoști despre El. Lucru care nu le știa înainte. Spuneam că suntem generații care avem foarte multe informații și într-adevăr avem și este de folos că putem avea acces la informații. E o binecuvântare și asta. Dar niciodată informația nu va înlocui
o experiență unde te întâlnești cu Hristosul cel înviat. Există multe moduri de a se întâlni cu Dumnezeu. Probabil când am zis mai devreme, toți creștini știu că Iisus este mântuitor, dar nu toți s-au întâlnit cu El. Va trebui să explic ce vreau să spun ca să nu... pentru că poți să-mi spui pe cine a crezut în Iisus s-a întâlnit cu El, dar într-o anumită măsură da, în altă măsură nu. Ne întâlnim cu Dumnezeu la diverse nivele. Repet din nou. Ne întâlnim cu Dumnezeu la diverse niveluri. Deci când zic că nu te-ai întâlnit cu Hristos, nu zic că nu te-ai întâlnit niciodată cu El. Mă refer că nu te-ai întâlnit cu El la un nivel mai sus. Am fost binecuvântat să întâlnesc oameni care s-au întâlnit cu Domnul Iisus la un nivel mai sus. Și acest lucru m-a provocat pe mine. Deși eram mântuit, botezat, viața schimbată, dar m-a împins să zic, vreau să-L cunosc. Dar ajunsesem, de fapt, să nu mai raționez în modul, vreau să-L cunosc. Nu. Știi care era gândul meu? Era vreau să mă întâlnesc cu El. Și unii o să zic, adică cum să te întâlnești cu El? Cum s-a întâlnit cu Pavel? Cum s-a întâlnit cu mulți alți și în Scriptura după înviere? Cum s-a întâlnit? Este același ieri, azi și în veci. Am zis, trebuie să mă întâlnesc cu El. Nu mai raționam în termeni, vreau să cunosc. Nu. Zic, vreau să mă întâlnesc cu El. Și oricine s-a întâlnit cu El o să-ți spună ce îți spun acum. Nu există nimic scris, nimic predicat, nimic explicat, care poate înlocui când El vine și se întâlnește cu tine. Nu că lucrurile astea, celelalte lucruri, cunoștință, care numesc eu, hai să zic, informația, nu că nu este utilă, este foarte utilă. Avem nevoie de ea. Dar la un moment dat, Domnul Iisus zice, voi cercetați Scripturile, dar ele mărturisesc despre mine. Ok, cercetați-le, dar ele trebuie să vă aducă să vă întâlniți cu mine. Trecem la alt nivel. Când întâlnim Domnul Iisus la un alt nivel. Însă deja, pentru unii e problematic, pentru că unii creștini consideră că singurul moment când o să se întâlnească cu Iisus e când vor muri sau când o să fie rapid. Mulți creștini nu cred că poate să se întâlnească cu Iisus acum. Și e o problemă. Pentru că există o cunoștință, ascultă, există o cunoștință, există o anumită dimensiune unde poți intra doar când te întâlnești cu El. Nu există o predică, nu există o teologie, nu există o învățătoare care poate să te ducă la nivel care te duce când te întâlnești personal cu Iisus. Și nu, când zic personal aici, să fiu foarte clar, nu mă refer la întâlnirea care am avut-o când ai auzit Evanghelie, ai crezut și te-ai pocăit. Mă refer să te întâlnești cu El.
cântăm. O să mergem în cer, o să ne întâlnim cu Isus. Ok. Care e problema dacă te întâlnești cu El aici? Există un text biblic care spune că nu se poate? Sau că n-ai drept să te întâlnești cu El aici? Există? Din contra, există. Cine crede în mine, Tatăl meu va iubi și eu voi veni și ne vom arăta Lui. Aleluia, merci Seigneur. Aș vrea să te încurajez. Nu doar să îți dorești să-L cunoști pe Isus. Aș vrea să te încurajez să dorești să te întâlnești cu Isus. Și nu mă refer să mor. Astăzi eu să mă opresc aici. Astăzi o să mă opresc aici. Mâine o să-ți dau exemple. Și o să mergem în anumite scripturi. Pentru că știu că asta pentru unii poate să fie un pic greu. Că pentru mulți o să mă întâlnesc cu Domnul doar când o să mor sau când o să fie rapid. Și nu concep că se pot întâlni cu El acum. Ok, hai să terminăm astăzi aici. Dumnezeu să binecuvânteze, cu ajutorul Lui continuăm mâine.